Salutare! Dacă vrei să înveți și tu să faci acest fade, atunci rămâi până la capăt pentru că ți-am pregătit cel mai explicit tutorial. Înainte să încep să explic, vreau să vă spun doar că eu mi-am tuns înainte partea de top și mi-am pregătit clientul pentru a face acest fade. Deci în acest tutorial ne axăm doar pe partea de fade. În primul rând începem cu 0 închis la mașina de tuns și dăm prima linie de ghidaj. Ca să fac o paranteză, aceasta este tehnica mea de fade, să nu aud alți profesioniști prin comentarii, bă, nu așa, faceți și voi tutoriale explicați oamenilor care nu știu dacă vă dați deștepți. Bun. După ce am terminat de dat linia de ghidaj cu 0,5, adică 0 deschis, la mașina de tuns, mergem simetric pe linia de ghidaj și urcăm cam jumătate de centimetru, 1 centimetru maxim. Intrăm și ieșim în exterior, în așa fel încât să nu producem imperfecțiuni pe care nu le mai putem scoate cu următoarea mărime. Apoi cu 3 mm închis, urcăm jumătate de centimetru, ieșind din exteriorul calcului. Și vreau să vă mai spun să nu vă demoralizați în caz că nu o să vă iasă fix la fel, pentru că este diferit în funcție de client, în funcție de părul fiecăruia. Pe parcurs, în timp ce evoluați, o să vă dați voi seama ce tehnici să adaptați în funcție de fiecare tip de păr. Apoi unesc partea de top cu lateralul, fac conectarea cu 6 mm, ieșind din exterior, 6 mm, adică mărimea 2 a mașinii de tuns. Insist să merg cât mai simetric cu linia de ghidaj. Bineînțeles că nu o să-mi iasă perfect, o să mai rămână câteva filicele, pe acestea le voi lua cu tehnica Clipper over comb, mașină peste piaptă. Apoi pun din nou grătarul de 3 mm pe mașină, de data aceasta deschis la maxim, și unesc liniile dintre 1, adică 3 mm și 6 mm cu care am unit partea de top. Nu apăs încât să produc imperfecțiuni. Urmând ca apoi să pun intermediarul mic deschis la maxim, după care o să reduc câte 2 trepte până o să ajung cu el închis de tot. Acum lucrez mijlocul fade-ului, conectez toate mărimile pe care le-am folosit până acum. Aici, în mare parte, totul se realizează din mână, adică ținând mâna moale, dar și fixă în același timp. Îți trebuie foarte multă îndemânare, dar dacă nu te grăbești, cred că o să-ți iasă perfect. După cum puteți vedea, dacă nu am dat linia de ghidaj principală cu trimmerul, nu o să avem foarte mult de lucru când o să pierdem ultima linie. După ce o să curățăm surplusul de păr care ne-a rămas din josul fade-ului, unde se văd umbre, insistăm puțin cu colțul mașinii întotdeauna. Vreau doar să știți că filmarea nu este foarte de calitate, pentru că în timp ce tundeam și filmam tot eu în același timp. Cu următoarea mișcare, cu mașina de tuns pe 0, deschizând o treaptă, o să mergem pe linia dintre surplusul de păr și fade, ușor cu colțul și o să o pierdem. Dacă vi se pare că mai rămân umbre mici, ne jucăm cu levierul mașinii și le pierdem și pe acelea. După cum vedeți în videoclip, și eu mai deschid levierul, închid, asta în funcție de fiecare client. După ce terminăm cu acest pas, o să facem conturul, la care nu o să intrăm foarte mult și o să fie cât mai natural se poate, dar în același timp să fie și perfect. După ce am făcut conturul, o să încep să curăț cu trimmerul surplusul de păr care mi-a rămas din josul fade-ului.
Jesus home to kill the king upon his throne. I'm ready for their thrones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together. Deschidem puțin și nuanța fade-ului cu shaver-ul. Nu apăsăm foarte tare ca să nu producem linii pe care nu o să le mai putem scoate. În caz că vă interesează, acest mini shaver l-am comandat de pe Temu. L-am prins la reducere la 20 de lei și face treaba, este la fel ca cel de la Pop Barbers și ca cel de la Wall Mini Trable. După ce termin de curățat cu shaver-ul, dacă mai rămân mici imperfecțiuni, se mai văd mici linii, o să le pierd cu trimmerul de la Hipe Vroom, pe care mi l-am reglat foarte zero, deci foarte zero. Pe acesta îl folosesc doar la detalii, pentru că dacă îl folosești foarte mult la contur, riști să lovești clientul, să-l tai. Pe această parte de păr, după cum puteți vedea, am filmat de aproape, o să folosesc tehnica Flipper over Comb. O să iau surplusul de filicele, în așa fel încât să se vadă perfect. După cum am spus, nu o să iasă fix la fel, pentru că depinde de client, depinde de păr. Pe unii clienți poate nu-i ajută părul. Cam acesta este rezultatul, nu este perfect nici la mine, nu pot să zic nici eu că sunt world class, dar m-am străduit să vă arăt și vouă ceea ce știu eu și sper să apreciați și să mă răsplătiți pe urmărire, o apreciere și un repost. V-am salutat și nu uitați că întotdeauna mai avem de învățat.